Bine ați venit pe canalul Promoteus România. Salamul de Sibiu Agricola este disponibil la prețul de 89 de lei și 90 de bani. Olympus ceai de munte este disponibil la prețul de 4 și 49. Bere blondă Ciucaș la prețul de 2 lei și 49 de bani. Papaya costă 9 și 99. Popcornul Star este disponibil la prețul de 3 și 89. Salamul Cristim Victoria Mini costă 8 lei și 99 de bani. Batonul de cereale Trix de 17 grame costă 1 și 59. Timebark suc 100% portocale la 16 lei și 99 de bani. Parasoftin șosete exfoliante sunt disponibile la prețul de 20 de lei și 99 de bani. Capsulele Fer pentru mașina de spălat vase sunt disponibile la prețul de 89 de lei și 99 de bani. Soluția pentru scos pete nu făr costă 8 lei și 79 de bani. Wow Snack este la prețul de 3 și 99. Căpșunele sunt disponibile la prețul de 8 lei și 99 de bani. Nectarine costă 12 și 99. Mersi specialități de ciocolată la prețul de 23 de lei și 99 de bani. Gelul de duș Dove este disponibil la prețul de 19 lei și 99 de bani. Capsulele de detergent pentru rufe Ariel sunt disponibile la prețul de 133. Dovlecei sunt la prețul de 4 și 99. Pepenul galben Hanidu este la prețul de 6 și 99. Nectarine costă 12,99. Pacmaia conservant 7G costă 0,39. Cireșele sunt disponibile la prețul de 19 și 99. Esența de portocale sau migdale Camis de 20 de ml costă 11 lei și 99 de bani.
Mini Rosa costă 10,99. Buchet bujori la prețul de 21,99. Nucă din pulpă de vițel la prețul de 69 de lei și 99 de bani. Rasol posterior de porc costă 11 lei și 99 de bani. La Provincia pui grill costă 21 de lei și 49 de bani. Aripi de pui Agricola sunt disponibile la prețul de 22 de lei și 99 de bani. Bărcuță costă 6 lei și 49 de bani. Croasantul este disponibil la prețul de 1,29. Lacto Fresh telemea de vacă la 21 de lei și 50 de bani. Cotlet haiducesc de la Aldis este disponibil la prețul de 59 de lei și 90 de bani. Noel Salam Fuet costă 8 lei și 49 de bani. Bacon Scheiben costă 4,99. Olympus Streghisto costă 2,79. Müller Kalinka Kefir costă 5,69. Philadelphia este disponibil la 11,99. Galbani Mozzarella Mini costă 12 lei și 99 de bani. Cornetto King costă 9 lei și 49 de bani. Înghețata Polar este disponibilă la prețul de 1,69. Înghețata Corso Play este disponibilă la prețul de 3 lei și 99 de bani. Înghețata pepene verde 3x 100 ml costă 7 lei și 99 de bani. Shallow de Nil Alfredo Seafood este disponibil la prețul de 46 de lei și 99 de bani. Pizza Royale de la Edenia este disponibilă la prețul de 21 de lei și 49 de bani. Cablu Bay creveți preferiți la prețul de 9,69. Calvo file de ton costă 37 de lei și 99 de bani. Orez prefiert Bob Lung 1 kg este la prețul de 5 lei și 29 de bani.
Caju crud jumbo costă 10,99. Fasole albă este disponibilă la prețul de 8,99 lei. Sardinele năvodul plin sunt disponibile la prețul de 4,99 lei. Autentic rom baton dublu la prețul de 2,99 lei. Chio sticleti costă 3,99. Apă minerală naturală plată Bilbor la prețul de 2,29 lei. Crazy Wolf costă 1,39. Leonsteiner costă 1,99. Uzo Sitarchi este disponibil la prețul de 31,99 lei. Dove gel de duș este disponibil la prețul de 19,99 lei. Colgate Advanced White costă 9,99. Sensodyne Pronamel este disponibil la prețul de 13,99. Șervețelele umede naturel sunt disponibile la prețul de 8,99 lei. Balsamul pentru rufe Lenor este disponibil la prețul de 17,99. Saci Menagerie Fino sunt disponibili la prețul de 5,99 lei. Katia Apetite este disponibil la prețul de 19,99. Covorașele absorbante Enjoy sunt disponibile la prețul de 15,99 lei. Dacă vă plac videoclipurile noastre, dați un like, distribuiți-l și abonați-vă la canal. Așa nu veți rata cele mai noi oferte și reduceri.